ați vrea să ne spuneți despre fotbalul românesc și nu numai, pentru că peste o oră și un pic începe un meci important pentru un antrenor român. A spune că antrenorul român cel mai bine plasat în acest moment, pentru că altul nu avem în campionatele puternice. Costel Gâlcă e la Espanyol, are un meci astăzi cu Real Sociedad, extrem de greu pe teren propriu. N-aș merge până acolo încât să acreditez ideea unui ultimatum care a apărut pe la un post de radio săptămâna trecută pe vremea asta, la un post de radio din Spania, dar o informație care n-a fost confirmată. Pe de altă parte, ar fi cam cazul să câștige această partidă și asta nu că ar fi el amenințat cu demiterea, ci pentru că Spaniol e într-o situație tare proastă, e deasupra liniei acum, dar distanța e mică, doar două puncte, și am văzut în această etapă de weekend ce s-a întâmplat în meciurile pe care grazii le-au jucat contra echipelor din partea de jos a clasamentului. Real Madrid și Barcelona au câștigat